Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Astăzi vreau să fac prăjitura Izaura. Eu o mai am pe pagină, chiar pe la început, dar vreau să o fac în primul rând că vreau să le reamintesc oamenilor care n-au văzut această prăjitură și în al doilea rând ne-o place și vreau să o fac. Sâmbătă am musafiri și vreau să o fac. Am pus aici așa 120 de grame de unt, aici am 200 de grame de nucă care o macin. Dar nu de tot, deci o las mai mare, așa. Și o pun peste. Deci peste untul în tavă o pun. Acum dacă nu aveți robot din ăsta, nu trebuie neapărat, puteți să o tăiați și cu mâna, să o zdrobiți sau cum doriți. Așa. Eu aici o să pun și foarte puțin zahăr peste nucă. Deci să zic așa că am o lingură de zahăr. Nu știu dacă când am făcut-o cu zahăr, dar eu v-am spus că eu tot timpul trebuie să... Deci de aia trebuie să mă urmăriți, că nu fiecare rețetă e la fel. De asta vă spun drept. Că eu trebuie să... Am dat cuptorul la 180. Acum băgăm în cuptor nuca și noi facem blatul. Acum aici ori separați gălbenușele de albușe, ori faceți cum fac eu. Eu pun 5 ouă întregi, nu mai le separ, nu mai nimica. Unde ești? 2, 3, 4, 5. Pun puțină sare. Așa. Și o să le pun la bătut. Când ouăle sunt bătute bine, o să pun 200 de grame de zahăr. O să vă arăt după aia. Albușul, ouăle întregi sunt bătute bine. Acum băgăm zahăr și mixăm mai departe. Gata? Ops! Na! Nu vrea. Acum, noi o să facem așa. O linguriță plină de nes. Așa. Asta o frecăm cu o lingură de apă. Super. Și o băgăm aici înăuntru în aluat. Așa. Aici încă mai punem 8 linguri de apă. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Așa. Tot aici mai punem și bicarbonat. Cam o linguriță de bicarbonat. Acum era să vă dau jos. Deci cam jumătate de lingură din asta, așa. Și eu îl sting cu oțet din asta de mere. Că am uitat să-i spun la soțul să-mi cumpere Hellas și... Dar n-are nimic, că ăsta nu e așa tare. Punem un strop.
Așa. Acum, un fel. Amestecăm. Dar să ne uităm la nucă, să nu ne ardă. Haideți că scot nuca, ca să nu o ardă. Și după aia aici punem 200 de grame de făină. E atât de simplă prăjitura asta, dar cât e de simplă, atât e de bună. Bineînțeles, cui îi place nesul. Dacă nu vă place nesul, e clar că nu-i bună. Acum cafea, dacă doriți, puteți să puneți și mai multă cafea. Și o băgăm la cuptor. Iau o paletă și imediat o punem peste. Și o punem la cuptor, o punem peste nucă. Acum nu ne iasă blatul chiar înalt, dar suficient pentru cât ne trebuie. Că nu ne trebuie blat înalt. Uf! Am vrut să dau cu ea un pic de masă, dar am uitat că arde. Ok, o băgăm la cuptor, 180 de grade, proba scobitoare. Na, haideți să vedeți, să cred că blatul nostru este gata. Acum o să fac eu proba scobitoarea. Da, este gata, ca la, stai cum mă pun aici, tot timpul eu am pe dulap, ca la soare, cocop. Acum eu trebuie să o răstorn așa caldă cu mâini, numai aici trebuie să-mi o, în partea asta să o lipit, că nu a fost hârtia cât trebuie. Aici se deslipește hârtia, bun. Acum iau o tavă. Stai că iau grătanul ăsta mai bine. Pun o hârtie de copt. Ca să nu pun direct pe ăsta. Așa. Și o răstorn. Și dezlipim hârtia. Dacă doriți, puteți să ungeți puțin, dar nu trebuie, că ea normal are unt. Dați așa puțin aer. Super! Uitați ce fain a ieșit. O vedeți? Acum o lăsăm să răcească. Noi o să-i facem crema și vă arăt după aia. Haideți să vă arăt. Eu am pus, după ce am pus ouăle și zahărul, m-am dat seama că nu v-am filmat. Am pus 4 ouă. Uitați că și se vede 4 gălbenușe. Deci 4 ouă și cu 12 linguri de zahăr. Așa. Și aici punem o lingură de nesc. Sau 2 lingurițe, cum doriți.
el la fierbere se va dizolva. Dacă nu se dizolvă acum, la fierbere, când fierbe, se dizolvă. Asta noi fierbem pe abur. O să vă arăt cât îi fierb. Am pus o oală cu apă și îi fierbem pe abur. Uitați, așa bateți la el. Mai ales până să topește zahărul. Atunci e mai important. Haideți că după ce fierbe, eu vă arăt cum arată. Dar e super. Am vrut să văd dacă are gust de nes. Da, are, să știți. Normal cam în 15 minute, 20 de minute de când începe să fiarbă, ar trebui să fie gata. Ok, haideți că revin. Haideți să vă arăt. Deci ia, vedeți cum se face. Ca o smântână groasă. Acum crema noastră e gata. Că ea când se răcește, se mai întărește. Și după aia, vedeți că hai să vedeți așa. S-a făcut nesul fain. Deci am primit culoarea cappuccino. Și e suficient, să știți că am gustat. E suficient o lingură dacă băgați, nu băgați mai mult. Uitați. Vedeți, ea acum e gata. Că ea după răcire, ea se mai îngroașă. Și noi o frecăm cu unt. Frecăm 250 de grame de unt și o băgăm rece în unt. Acum noi o lăsăm la răcit. Chiar dacă își lasă sirop jos, îl puneți și pe ăla. Deci tot ce e cremă, că ea probabil că își lasă sirop așa, și luați încet și îl puneți peste unt. O să vă arăt eu. Ok, gata. Oprim focul. Și nu mai trebuie, că după aia ea se face prea tare și o mixăm mai greu pe... Acum eu o iau de pe asta, de pe foc. Puteți să nu o acoperiți cu nimica, că nu trebuie cu nimic acoperită, că ea nu face poșghiță ca la crema de lapte, știți? Mi-am stropit pe aici tot, dar nu contează. Ok. Revin cu ea după ce e rece. Haideți, prieteni, să facem crema la prăjitură. Acum să o terminăm. Pun aici 250 de grame de unt. Acum, dumneavoastră, dacă vă place margarina, lucrați cu margarină. Eu nu-mi place. Nu-mi place gustul și să știți că am primit, nu știu de la cine, odată o prăjitură și prăjitura era foarte bună, dar crema au făcut-o cu margarină Rama și nu mi-a plăcut. Eu prefer mai bine să fac mai puțină, dar să folosesc de calitate, unt de calitate. Acum noi o mixăm untul bine. Și după aia vă arăt. Haideți să vă arăt că eu l-am mixat, dar acum dau de pe margine. El începe să se albească untul, dar dăm de pe margine ca să se mixeze tot și la fund să amestecați, ca să mixeze tot bine.
haideți să mixăm și punem crema. Eu mixez și vă arăt. Acum noi ridicăm și dăm de pe margine, că crema să o lasă pe margine, știți? Și la fund. Ca să o amestecăm toată, să fie bine amestecată. Așa. Dacă știți ce fină e și ce bun gust are de cafea. Deci crema noastră e gata. Așa, asta să iau eu. Să-l iau deoparte. Și să vă arăt cât de faină. Uitați. Vedeți ce faină e? Uite. Super, super, super faină e și crema. Deci nu vi se taie. Dacă faceți așa toate să le țineți, respectați, vreau să spun, toate. Eu l-am ținut așa acoperit ca să nu se uște. Deci el atât e de moale, deci nu pot să vă spun cât e de moale blatul. Deci de la nuca cu untul s-a moiat atâta de fain. Ieri era crocant, dar astăzi este moale. Și acum punem crema deasupra. Dacă nu vreți să puneți cafea, na, că mănâncă copiii sau asta, luați cafea din aia fără cofeină. Sau o faceți cu cacao, dar puteți pune cafea fără cofeină și în blat și în în cremă. Deci eu așa o știu cu cafea. Acum toată lumea se la ca o copii. Dar v-am zis, puneți fără cofeină, liniștite. Deci crema avem suficientă. Eu acum o termin frumos de întins crema. O las la frigider ca să se întărească puțin crema. Și la final o să fac glazura de ciocolată. Eu fac cu ciocolată cu lapte. Eu v-am zis că mie nu prea îmi place aia măruie, dar na. Dar fac cu lapte, pun 2 feluri de ciocolată și fac cu lapte. Eu zic că e bine. Asta merge, prăjitura asta, la orice. La zi de naștere, la... puteți să o faceți dacă faceți pentru vânzare, la caserole. Că e foarte, foarte bună și foarte elegantă. Și cu crema fiartă. E adevărat că trebuie să stăm, să zic, cam un sfert de oră lângă cuptor, lângă aragaz când fierbem crema. Ok, eu nu mai fac nimica, că vine glazura pusă peste și n-are rost să... Dar puteți lucra cu crema asta și tort când faceți, să vedeți ce fain vă iasă. Ok, eu o bag acum la rece și după aia vă arăt.
Haideți, prieteni, uitați, eu am două ciocolăți cu lapte. Deci am una de Milka și una din asta lantă. Acum le punem la topit, cum fac eu de obicei. Prăjitura e în frigider, deci am lăsat, am zis că o las să se răcească puțin crema. Așa. Acum eu pun aici, cât să spun, cam vreo 3 linguri de ulei. 1, 2, 3. Așa, și mă duc cu ea la microunde și o las să topească. Și revin după aia. Haideți să vă arăt, uitați, ea s-a topit. Bine. Uitați ce fain arată. Îmi place ciocolata așa cu lapte, dar nu aia amăruie. Și cremele, parcă așa, dacă e amăruie, chit că la Costel îi place aia amăruie. Am avut și de 90, am avut și de... Ok, haideți că o să mă duc să aduc platul. Mă iau una din asta ca să întind. Deci crema noastră uitați, pot să pun și nici nu... Ops. Opa. Dar nu contează, că eu și așa vreau să-i fac niște dungi pe ea și atunci nu contează dacă, ca să fie așa ca cappuccino, ca violura. Cappuccino. Vedem să-mi caut. Ieri, știți că nu știu la ce am lucrat și l-am găsit pe ăsta cu dinți. Astăzi nu mai. Vedeți cum o fac? Așa. Să spăl că altfel nu-mi face modelul cum trebuie, știți? Deci nu apăsați tare, dar puțin apăsați.
Bine, asta era bun un pic să stea prăjitura. Dar merge și așa. Aici am făcut eu bine, că nu m-am dus cum trebuie. Așa, eu acum o să vă arăt ce eu am aici bombonele din astea de cafea. Și o să pun câte am. Deci cam unde cred eu că pun stai prăjitura. Că mică, dacă o lasă să închege glazura, atunci nu mai pot să pun, nu mai mi se lipesc bomboanele. Vezi? Da, cine trece cu motor așa mare. Uite, eu mai pun și așa, că am destule. Am crezut că n-am destule, dar am destule. Asta e faină să puneți, că după ce ați tăiat felia, dacă nu faceți cu glazură, știi? Ca să puneți deasupra pe prăjitură. Mai ales asta că e cu boabe cu cafea, cu gust. Acum eu o să o las ca să așa. O las să-mi pierde puțin glazura și vă fac eu o poză, să vedeți. O să revin cu poza. Haideți, prieteni, să tăiem acum prăjitura. Deci glazura acum eu tai marginea. Ca să ne iasă felia faină. Șterg cuțitul ca să... Nu tăiem feliile groase. Aici. Iar să tai marginea, că atunci iasă faine feliile. Acum eu am pus ciocolățile la mimerială. Dumneavoastră, dacă doriți, puteți să le puneți să fie cât de cât aspectoase. Dacă o faceți pentru evenimente sau așa, deci, dar eu pot să vă spun că e o bunătate. Uitați ce bine arată. Și nu pot să vă spun cât e de moale. Uitați, aluatul. O bunătate. Cu nucile caramelizate. Vă fac poza de jos. Eu cred că nu trebuie să mai spun nimica. Deci uitați-vă cât de bine arată. Fără cuvinte. Deci arată foarte bine. M-aș bucura dacă ați încerca, care n-ați făcut o rețetă asta, și să-mi scrieți dacă v-a plăcut. E o bunătate de prăjitură.
Vă mulțumim și vă dorim o zi minunată. Bye bye!